Salutări, dragi prieteni, de la Oradea. Astăzi vă facem un video care sper să vă placă foarte mult pentru a vă prezenta prima noastră serie de pui, felul în care s-a dezvoltat, ce am făcut cu ei până în acest moment și pentru a vă da câteva sfaturi care cred eu că sunt utile. De ce am ales să fac acest video? În primul rând pentru că azi dimineață când m-am trezit aveam un mesaj primit de la un prieten din Hunedoara care îmi trimisese o poză cu niște excremente foarte moi a unor porumbei și m-a întrebat ce poate să fie, ce poate să fac cu ei. Prima întrebare pe care i-am pus-o: când ai vaccinat porumbei? Și mi-a spus că i-a vaccinat acum 3 săptămâni. E bine, puii pe care îi vedeți aici sunt pui care, așa cum știți, n-au primit niciun medicament, absolut niciun medicament, la fel și părinților n-au primit niciun medicament. Bineînțeles că nu tuturor le place sistemul, nu tot se dezvoltă excepțional, dar majoritatea se dezvoltă foarte bine chiar și în aceste condiții. În plus, ce am făcut special la acești pui, ceea ce n-am mai făcut niciodată, e un sistem nou de vaccinare. Așadar, acești pui au fost reproduși undeva în luna februarie, începutul lunii martie, după care, bineînțeles, au venit în crescătoria noastră de zbor. O parte din ei au fost trimiși în Germania, n-au beneficiat de același tratament de vaccinare, pentru că acolo, în Germania, există un alt ciclu de vaccinare. Iar acum puii sunt cipați, urmând ca în săptămâna următoare, trebuia să începem în 20, am înțeles de la colegi însă că, datorită decalării etapelor de maraton, vom zbura pui undeva săptămâna viitoare, 24-25, ceva de genul ăsta, sau 23, prima etapă de 100 de kilometri, la care acești pui pleacă la concursuri cu maturii. La noi, în județul Bihor, avem 4 viteze lăsate la final de sezon, 2 de 110 km pentru mine și 2 de 210-220, 2 Budapesta, la care se poate participa și cu pui, se poate participa la orice etapă, dar acest plan a fost gândit special. Deja suntem în al doilea sau în al treilea an în care puii concurează cu maturii. De ce facem asta? Pentru că prima serie de pui pe care o scoatem cu toții în ianuarie, februarie, martie, este deja în plinătatea, ca să zic așa, dezvoltării și sunt pui care, cred eu, n-ar trebui ținuți până luna septembrie. Uitați aici, puii sunt deja la pana 6-a, acum crește. Ținând cont de apropierea toamnei, acești pui vor evolua foarte repede și luna septembrie ar fi la pana 8-a, 9-a. Dacă vă uitați la acest pui, el deja dă după cioc, se văd deja tulei penelor aici pe cioc. Dar, așa cum v-am spus, am început anul acesta și am făcut un sistem nou de vaccinare a puiilor, un sistem pe care l-am văzut anul trecut la Iuri de Blanc și pe care am decis să-l aplicăm în propria crescătorie. Așadar, acești pui, înainte de a fi separați cu 4-5 zile și transferați în noua crescătorie de pui, au o parte de o vaccinare cu Lasota, injectabil. Claudiu Milian, managerul nostru de la crescătoria de reproducție, a preferat să facă injectabil și nu în ocșinări. Iar de atunci încoace, la fiecare 21 de zile au avut parte de un vaccin. Acești pui, acum 6 zile, au primit cel de-al 5-lea vaccin, PHA. Așadar, înainte de separare, cu 4-5 zile, au primit Lasota, la 21 de zile RP, la alte 21 de zile RP, la alte 21 de zile din nou RP, vaccinul de la Farmagal, și PHA în urmă cu 6 zile. De ce am preferat acest sistem? Pentru că am dorit să ținem sistemul imunitar a porumbeilor în priză. Am observat la Iuri o dezvoltare foarte bună a puiilor cu acest sistem și să știți că și eu sunt foarte mulțumit. Cred că o bună parte din problemele pe care noi le numim boala puiilor, și aici vorbesc în special despre România, țară pe care o cunosc mai bine, cred că sunt datorate paramixovirozei, faptului că vaccinăm cu vaccinuri care n-au fost păstrate corespunzător și faptului că nu vaccinăm la timp. Așa cum v-am spus, prietenul meu mi-a spus că acum 3 săptămâni, 2-3 săptămâni, a făcut porumbeilor primul vaccin. Ei bine, deși nu o vedem, paramixoviroza, difterovariola, toți acești virus sunt în jurul
în jurul nostru, porumbeii se contaminează în mașina de concurs, zburătorii aduc acasă virusul merge mai departe, circulă prin aer. Și foarte, foarte multe probleme pot fi prevenite printr-un plan de vaccinare minuțios. Este mai bine să ții porumbei mai puțin, pe care poți să-i vaccinezi corespunzător, să-i întreții corespunzător, decât să-ți umpli cușca cu 100-200 de pui la care să le faci un singur vaccin. Vă mai spun ceva, în urmă cu 10 ani de zile aproximativ, am participat la o întâlnire exact la firma Farmagal în Slovacia, care este unul din mari producători mondiali de vaccinuri pentru porumbei. Am participat la o întâlnire cu unul din managerii, proprietarii firmei și manageri pe zona de vaccinuri, care ne-a explicat atunci următorul lucru. În momentul când faci prima vaccinare, ajungi la o protecție undeva de 70-75% a porumbelului. A doua vaccinare poate să urce spre 90%. A treia vaccinare crește procentul. Niciodată porumbeii nu vor fi complet protejați de această boală sau de acești virus care circulă în jurul nostru și avem paramixoviroza, avem herpes virusul, sunt tot felul de virus care sunt periculoși, care pot să ne creeze probleme. Pe sistemul pe care l-am folosit, porumbei au funcționat foarte bine. Acum, în paralel, ce am făcut, am adoptat un prim an cu 0 medicamente și este o politică pe care vreau să o continui, deși să știți că nu este foarte, foarte simplă. Puii din seria următoare, pentru că ei nu participă încă la concurs, au primit vaccinul de difterovariolă, sunt la al 3-lea vaccin, sper că nu greșesc, al 3-lea vaccin și tot în urmă cu 6 zile au făcut difterovariola, urmând să facă PHA peste 21-6, 15 zile. Deci și ei urmează același ciclu, doar că ne adaptăm diferit în funcție de vârsta puiilor. N-am făcut aici difterovariolă pentru că într-o discuție cu Bogdan Oroz mi-a spus că porumbeii sunt foarte afectați, suferă destul de mult. Vaccinul de difterovariolă este un vaccin destul de puternic, destul de dur pentru organismul porumbeilor și atunci, pentru că pregătim porumbeii de concursuri, am preferat să nu-i vaccinăm cu difterovariolă și o să o facem doar după etape, deși există un risc major pentru că e plin de difterovariolă, inclusiv în crescătoria noastră de reproducție au apărut deja cazuri. Așadar, așa am întreținut acești pui și vom vedea la etapele care vor urma ce se va întâmpla cu ei, cum vor rezista la concursuri, cum vor performa la concursuri și ne interesează în mod cu totul special nu atât de mult performanța, cât felul în care se întorc de la zbor, cât de bine se recuperează, pentru că aici, la acest moment, avem doar păsări pentru curse lungi și nu vom mai juca din această crescătorie curse scurte, ca să zic așa, sau focusul nostru nu va mai fi pe cursele scurte, ce mutăm complet pe curse lungi de maraton și de extrem. Acum, în încheierea interviului, să le dăm și puțină mâncare, pentru că îi văd puțin înfometați și puțin obosiți. Au avut parte de 3 antrenamente până în acest moment, 30 de km, 30 de km și azi dimineața au fost la 60 de km. Nu știu dacă îi mai duc la o altă etapă, următoarea etapă este de 110 km, cred că este destul. Și ca atare, haideți să vedem dacă chiar le e foame. Da, se pare că le este foame. Păstrăm o singură hrănitoare pentru că eu îmi doresc foarte mult ca porumbeii să învețe să se bată pentru hrana lor. Au nevoie de asta și în mașina de transport când sunt hrăniți în hrănitoare și trebuie să aibă curaj să se lupte pentru hrană. În același timp, dacă vă uitați pe filmări, vedeți un lucru deosebit de interesant. La unii nările sunt perfecte, albe, frumoase, iar la alții nu sunt chiar atât de albe. Există o diferență, să știți. Nu toți porumbeii rezistă la sistemul pe care noi l-am început anul acesta, dar eu sunt convins că în 2-3 ani de zile se vor selecta cei porumbei care rezistă fără tratamente, la reproducție, la pui și, de ce nu, și la concursuri. Până acum, și n-a fost foarte rău, în sezonul cu maturii n-am dat niciun tratament. Bineînțeles, nu trebuie exclus acest lucru în momentul când apar probleme grave de sănătate, dar eu îmi doresc foarte mult să selecționăm porumbei cu rezistență naturală foarte, foarte puternică.
După cum vedeți, porumbeii sunt destul de blânzi. Neața Tacă a avut grijă să-i îmblânzească. Și acesta este un pui la pana 5-a, exact ce vă spuneam. Sunt pui care în septembrie chinuim, pentru că ei vor fi năpârliți. Și așa cum știți cu toții, la maturi deja ne facem griji la pana 3-a, la pana 4-a, să nu fie prea năpârliți, dar ciudat, puilor le cerem să zboare bine, chiar dacă sunt la pana 8-a, 9-a, unii chiar și la pana 10-a. O să dau puilor și niște alune. Azi, așa cum am spus, au o parte de un efort deosebit. Eu vreau să-i învăț cu alune. Ne așteaptă etape destul de dificile. Undeva în 15 august avem etapă de 370 de kilometri. Dacă se păstrează căldurile care sunt acum, le va fi foarte greu. Dar va trebui să descurce și atunci porumbeii vor avea nevoie de multe rezerve. După cum vedeți, unii le cunosc, alții nu. Abia acum, în perioada asta, am început să le dăm alune. Și vă recomand tuturor să învățați porumbeii cu alunele. De asta am și pus pe jos, ca să vedeți faptul că sunt porumbei care le mănâncă mai bine și sunt unii care pur și simplu încă nu le cunosc. Dar dacă le lăsăm acolo, ei le vor mânca. Și după un timp o să-și dea seama cât sunt de bune. Ia uitați-vă. Ăsta a văzut că prima a mâncat-o destul de greu. Și după... Seara dăm porumbeilor mâncare la discreție, câtă vor să mănânce. Mai sunt 46 de pui, 2 în antrenamentele în jurul crescătoriei au venit loviți. Pentru că avem aici 2 uli care ne-au făcut viața grea tot anul ăsta. Porumbeii primesc hrană de concurs pentru că am început antrenamentele cu ei. Am trecut după mâncarea de reproducție pe hrană tip concurs și încet ne vom muta pe super dietă pentru etapele astea de viteză până la 200 km. Super dietă cu supliment de alune este suficient. Și bineînțeles ne vom adapta în funcție de etapă, dar folosim sistem de pregătire și condiționare exact ca și la maturi. Cu recuperare după concurs, cu proteină, nu cu energizare, pentru că nu este cazul la distanțele astea, dar puii au parte de un efort suplimentar, trebuie să și crească, să și dezvolte, să și schimbe penele și să și zboare la etape, de aceea vom folosi proteină în continuare. Hai. Dăm puiilor atâta mâncare până începe să rămână puțină mâncare în hrănitor în momentul la oprim, iar dimineața dăm tot timpul maxim o lingură pe porumbel. Dragilor, sper că v-a plăcut filmulețul nostru, aștept părerile voastre în comentarii și sper că vi s-a părut interesant sistemul de vaccinare. Mie mi se pare foarte, foarte bun, n-am avut niciun caz de paramixoviroză, n-am avut niciun caz de boala puiilor și puii sunt într-o condiție foarte bună. Acum eu sunt convins că dacă le făceam și un tratament de ouă de tricomonoză și le mai dădeam și un antibiotic, cum e tradiția, ar fi arătat mult mai bine. Dar am fi intervenit în sistemul lor imunitar și acest lucru creează foarte mari prejudicii ulterior în viața lor de adult. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like. Dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți. Și dacă aveți prieteni buni columbofili, puteți să distribuiți acest filmuleț și către ei pentru a împărtăși împreună bucuria acestui hobby minunat. Salutări tuturor!